bagă Dane și tu și faceți de-alea așa, genoflexiuni, cum am învățat. Hai. Băi! Nebunule! Așa, haide! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5. Copii de 5 ani făcând genoflexiuni și flotări. Hai mă, flotări, flotări! Nu mai. Dar nu mai văd. Nu mai văd. Dă-le așa, că e într-o parte. Pune pauză, pune pauză. Hai, lasă-mă pune, că și-așa... Băi, copii, sus în picioare să mai vă antrenezi. Hai. Lică. Hai, mă, cum te filmezi, băi, Dane. Băi, cum am învățat cu mâinile acele așa? 1, 2. Ia acum. Așa și în partea elaltă. Așa, hai. 1, 2, 1, 2. Așa, bă, că ce pe autul pe lică, ia. Cu mâinile, băi. Ce s-a rău. 1, 2, 1, 2. Bă, nu ieși. Nu ieși apăr, bă, nebunule. Așa, mă. Ții mâna așa, Lică, da? Și o dai pe spate. 1, 2. Așa. 1, 2. Și acum, 1, 2. Hai, lasă-i în jos. 2. Băi, decât așa, bă, nebunule. 1, 2, așa. 1, 2. 3, 4. 3, 4. 5, 6. Băi, 5, 6, dracu. 5, 6. Flotări, că nu ești bun. Nu mai. Flotări! Ia mai. A, păi vă dau afară de la mine, de la școala, de copii. Ce fă, vrei tu flotări? A, așa, zbor de aici. Știu, dar nu vreau. Flotări, mă, nepoate. Hai, vin la mine să zic ceva. Tu, ce faci, mă, nu ai vii la antrenament? Păi și unde treci? Vino încoasă.